Salut! Al meu de-abia îl instalez și vă dați seama că Cosmin joacă de mai mult și are camioane. Ce camioane avem, mă? De fapt, aseară mi l-am instalat, frate. Ce să joc foarte mult. Ok, da, și eu filmez, ca să știți. Și tu filmezi? Da, eu te colec. Bă, Da, și jucăm aici multiplayer, hai domnule. Mamă, spart urechile, uleu. Hai să pun Cosmin Neagu. Hai, haide! am nu instalez. Nu. Nu ați inițiat până când instalează, cred că vom intra pe Clash Royale și vom face serii cu Cosmin Neagu, fiindcă și el joacă Clash Royale. Nu o să joc, că mi-e silă. Acum nu, dar de ce? Dar nu s-a descărcat. E prost. Nu sunt prost, dar sunt deștept. Eu intru aici cu niște... Ăsta-i jocul? Da, mă, chiorule. Se instalează, e bun. Să instalează, oameni, să instalează. Cred că acest video va ține bateria mea. Acest video o să fie cât până la 0, eu am 15, normal. 16. Bă, dar de ce cad? Că asta nu înțeleg. De ce cad? Pot să-i dau un restart? Lol, frate, care din cer. Nu înțeleg de ce cad. Cum e că nu puteți să vedem? Rescuie asta, dacă vreau rescuie, așa, gata. Nu, am mai căzut. Ma... Ce are telefonul ăsta, măi? Cât se instalează un joc? Că-l fac acum bucăți. Disconnect. A plecat Sergiu acum și mi strică, bă, nu-i putere în cură. Player. Nu, bă, prostule. Ia uitați pe Mario, băi. Și că a plecat acum... Nu e Mario, e Picișu. Dă-i înapoi. Mamă, iată, bă, Mamă, player. frate, când se încarcă? Uite cu aia, mă întâlnit cu un player. Da? Da, uite cu aia, e spatele meu. Auci. Aici, unul. Nu știu ăsta, uite. Unul e ăla. Hai. Nu uitați să vă mergi. Ia uitați, hai că... Puteți să vedeți. Iute cum mergea. Uite-l cu alea. Și o să jucăm. Puteți să veți descărca și voi. Uite, mă așteaptă. Este gratis după roleplay. Și poate o să vă întâlniți cu noi. Ce să te întâlnească cu tine? Mamă, ce lumină are ăsta, bă, în spate ochii. Dar nu ne ducem. Bă, cât plan să faci tu. Da, dar tu nu mă mir. Ăla, săracul ăla, nici nu știu unde să meargă. A, gata, boss. Hai. Bă, cum jucăm, noi? Stai șef. Ies și căutăm. Dai pe multiplayer direct. Ok. Ok? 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 Ok. Poți să mergi un pun de data asta cu mine. Mă fac și data ce... Uite pe aia. E 1.48. Multiplayer. Oh, am și lag. Da, bravo, mă. Hai, bă, te aștept mult aici. Unde dai eu? La multiplayer. Lag. Ți-am zis că am lag. A, gata. Lol. Și baterii cam... Hop, să sap, hop, să sap. What? Mă aștept mult aici. Cred că da, mai știu. La ce faci? Face figure. Vrei să vezi ce figuri îți dau acum. Hai, ce brăzați pe telefonul. Nu e bine.
Bă, joci un Critical Ops atunci. Joci un Royal. Nu. Eu n-am Critical Ops. Descarcă-ți-l. Nu am memorie, de aia mi-am ăștia, știți tot. Păi ștergeți ăsta. Ăsta? Da. Și descarcă-ți ăsta. Sau ai să duci bateria cu tine. Ha, nu, Clash Royale, măcar să vadă și oamenii. Nu suntem prea bun. Și cam nu este drept, iar cu ce are în USB. Eu să are în A2 de bea oameni buni. Oameni buni, ai instalat înaintea mea. Și eu nu mai aveam net. Și parcă aveam bun tare. Păi, ia bine aici. Ia uitați ce avem aici. Ia uitați să fac și mai cu un archer. Minte, minte, cât de mincinos poți să fii, frate. LOL! Acum nu. Ia uitați, ia uitați. Are și el acolo ceva. Uite mă, are și el, băgăiești. Uite mă ce are și el. Uh-oh. Am dat update! Mai vină Barbaria! Deci i-am luat ăstea, bun. Pe mine este el. Hai, vedeți? Și voi cum se atacă el acolo. Ia uitați-l. Are 2 minuni acolo. A pus un Valkyrie. Da, hai să-i dăm un aplauz, bă. Când și-l ăsta nu dă. Mai dăm un aplauz, bă. O, Abelito! Plânge tot, plânge. Da, și plânge. Plânge iașule, ia plânge. Plânge iașule. Ce-ai făcut, Cosmine? Fie ți-ar bomba ta de cap. Să dau de cap acum. De bombă. Hai, odată. Arcerul măsii. Asta, el a 2 stele, el. Dacă nu i-am luat. Ba, deci acum, 2 scheletoni mici. 2 scheletoni armici, gigant skeletonul ăla. De ce-i da mie ăsta? Ce da? Efectiv, n-am ce da. Mersi. Hai, dă-i mulțimea de skeleton pe aia, că nu mai știu dacă. Ai dat altfel, bravo. Bravo. Bine, bine. E dulce acolo, nu? Da, chiar îmi dai și mine și banii? Da, mă. Oh, a câștigat Cosmine. De când n-am mai simțit o victorie. Mai bun. Gold chest. Este. Gold chest. Mai bine, asta. Da. Mai bun. Facem un fan de data. Exact, mi amigo. From battle. Hai, mi amigo. Hai, mi amigo. Andrei. IP. Cum scrie, mă? Priceputul, bă. Priceput, auzi-l, mă, Dă cu priceputul, barbarul mă. încet. Da, cu priceputul, mă, auzi-l, mă, priceputul, bă. Bă, băgăm un Baby Dragon. Bă, nu fi prost, bă, nu fi nesimțit, bă. Eu te mă nesimțit cu un adit. Asta mă enervează pe mine la el, mă, al Baby Dragonul, mă, Ai și... mine pe ca? Ia să bag pe unul. Dorești? Nu că ți-aș soca în gât. Băgai nu ai cine la mine. Băgăm un prinț? Hai să bagă un bomb tower. Bagă un. Poate dă și damage mare. Păi, pe cum să nu, nu? Băgăm un gigant skeleton de level 4. E level 4, mă. Poftim. Ce la asta? Băgăm un prinț, mă? Băgăm aici, să aflăm ăsta. Optuiți, nu putem, bă. Ia merită, nu.
Dă nu valsuri acolo. Are milioane grație. Păcat că nu folosesc. Un baby dragon, nene? Ce-ți facă? Mă pici pe ei. Mă duc în treaba mea. Băgăm un mini-peta? Nu băga mea să pun la tine. Băi! Nesimțitule! Șoan. M-am caut, uite. Dau un rocket acolo? Să le dracu. Nu, mai bun caut? Da, am altceva. Hai, băi. Să la las și eu, lasă. Dar vreau și eu așa, cu bară finală. Ia să dau și un baby dragon. Murit ăla. Mini-peta! Mini-peta! M-am luat, m-am călcit. Ce vezi? Un rocket aici cu mini-peta ăla. Yes! Motherfucker. Băga mea și tu acantine. Haide, scheletron. Haide, mădicule. Bă, că ți-ești tu ca un scheletronul tău azi? E bun cu continuare. Nu, mă. Vrei niște barbari? Fugiți, nu puteți fugi, nu puteți vă ascundeți, nu puteți, că sunt Coco cel puternic. Ia, cel puternic. E conținut, mă. Penny cel puternic, mă. Penny, e conținut, mă. Tu gigant! Tu gigant! Tu! Mini-peta! Doar am eu ceva cu mini-peta aia. Salut! Nu acolo. Cred că e cuțile gigantul acolo. Foarte rău, uite. Bă, vrei să dau un prismă și să fac treaba acum, n-am pus. În partea casei aia. Bă, dar ți-ai făcut mai bună? Acum nu știu că te-ai făcut mai bun. Da. Uite cu aia, și te trisei și eu acolo, bă. Mă prinsei! Mă prinsei și aveam aici unul. Băieți, sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să apăsați Trebuie să upgrade și eu ăsta. Eu mai filmez, Ce mai puțin? Nu mai am ca proști. Ce mai am? Mi-ar place să am eu ăsta, iașle, uite ăsta. Ți-ar place, dar nu e așa. Sau ăsta. Bă, iașle, sau ăsta. Ăsta sau ăsta. Baby Dragon, îl am. Sau pe... Eu ia să-mi Sau pe golem. Golem. Sau golem. Ce, what? Sau Inferno Dragon. Ce pana mea? Ce mă? Inferno Dragon, nu. Mă, ai auzit Inferno Dragon? Am auzit. Ei, papa, oameni buni, aici o să uite și eu și